ție, Domnului și Împărat al cerului și al pământului, ca unui biruitor al morții, ți-aducem cântare de laudă, că după prealumina ta înviere din morți, cu slavă la ceruri te-ai înălțat și cu preacinstit trupul tău ai șezut de-a dreapta lui Dumnezeu, ca și firea noastră cea căzută să o înalți împreună cu tine și să ne slobozești de patim din veșnica moarte. Noi însă, prăznuind dumnezeiasca ta înălțare, din suflet împreună cu ucenicii tăi cântăm, Iisuse, Cel ce te-ai înălțat de la noi la cer, nu ne lăsa pe noi singuri. Cetele arcanghelilor și ale îngerilor stând în fața ta, Împărate al tuturor, pe muntele măslinilor, cu frică te-a văzut suindu-te cu trupul la înălțimile cerești și proslăvind marea ta iubire de oameni, ți-au cântat. Iisuse, Împărate al slavei, înalță-te la ceruri, în strigă-te și în glas de trâmbiță. Iisuse, Doamne al puterilor, înalță-te pe cheruvim și zboară pe aripile vântului. Iisuse, Dumnezeule preaveșnic, dă glasului tău tărie și putere, ca să cutremure tot pământul. Iisuse, lumina cea preanaltă, arată-ți puterea ta pe nori și foc din fața ta să se aprindă. Iisuse, răscumpărătorul făpturii, gătește-ți în cer scaunul tău și împărăția ta să fie fără de sfârșit. Iisuse, făcătorul cerului și al pământului, șezi de-a dreapta Tatălui, ca să fii Dumnezeul tuturor în toate. Iisuse, Cel ce te-ai înălțat de la noi la cer, nu ne lăsa pe noi singuri. Văzându-te apostolii învia din morți, în timpul celor 40 de zile, când te-ai arătat lor, Stăpâne Doamne, vorbindu-le despre tainele împărăției lui Dumnezeu și primind poruncă să nu se depărteze de Ierusalim, ci să aștepte făgăduința Tatălui până când se vor îmbrăca cu putere ce va veni de sus, petreceau împreună într-un cuget, în rugăciune, cântându-ți cu o singură gură și cu o singură inimă. Aliluia! Înțelesul vederii de Dumnezeu, dezlegându-L Iisuse, ai dus pe ucenicii tăi afară spre Betania și ai urcat pe muntele măslinilor, începând să-i gătești pentru taina marii tale înălțări la cer, zicând, s-a apropiat-o prietenii mei timpul înălțării, mergând deci, învățați toate neamurile cuvântul pe care l-ați auzit de la mine, botezându-le în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Aceștia, gândind încă pământește, te-au întrebat, Doamne, oare în acest timp vei așeza din nou Împărăția lui Israel?
Tu însă le-ai zis lor, nu este în puterea voastră să socotiți vremurile și anii, căci acestea le-a luat Dumnezeu în puterea sa. Iar noi, pregătindu-ne de întâmpinarea cerescului mire, cântăm unele ca acestea. Iisuse, păstorul cel bun, nu te despărți niciodată de noi, ci să fii pururea cu noi. Iisuse, învățătorul cel bun, trimite-ne nouă pe Duhul Sfânt Mângâietorul, ca să petreacă cu noi neschimbat. Iisuse, luminătorul nostru, luminează sufletele noastre prin înălțarea Ta la cer. Iisuse, mântuitorul nostru, izbăvește-ne pe noi prin mijlocirea Ta de furtuni și de întristare. Iisuse, povățuitorul nostru, îndreptează-ne cu cuvântul gurii Tale spre aslujiție. Iisuse, ajutătorul nostru, amintește-ne prin Duhul Tău cel Sfânt făgăduințele Tale. Iisuse, Cel ce Te-ai înălțat de la noi la cer, nu ne lăsa pe noi singuri. Vrând să-i îmbraci pe apostolii Tăi cu putere de sus, Iisuse, le-ai făgăduit pe muntele măslinilor pe Duhul Sfânt Mângâietorul și le-ai poruncit să fie martori în Ierusalim și în toată Iudeia și chiar până la marginile pământului, zicând: veniți și intrați prin porțile mele, pregătiți-mi calea mie și oamenilor mei, faceți semne într-un neamuri ca toți credincioșii să cânte cu voi. Aleluia! Având adânc de milostivire prea dulce Iisuse, pe ucenicii Tăi și pe femeile ce Te urmau și mai ales pe Maica ce Te-a născut, i-ai umplut de bucurii nenumărate prin înălțarea Ta la cer, când deja despărțindu-Te de dânsii, Ți-ai întins mâinile și ai binecuvântat zicând: iată, eu sunt cu voi în toate zilele până la sfârșitul veacului. Iar ei, plini de frică fiind, au proslăvit înălțarea Ta, zicând unele ca acestea: Iisuse, Dătătorul milei, ai venit pe muntele Leon ca să mântuiești neamul omenesc. Iisuse, înveselitorul celor necăjiți, ai vrut să mângâi pe prietenii ce erau împreună cu Tine. Iisuse, nădejdea celor desnădăjduiți, prin binecuvântarea Ta la înălțare de întristare ne-ai păzit pe noi. Iisuse, limanul celor învifărați, prin înălțarea Ta ne-ai dăruit și nouă cale la Tatăl Ceresc. Iisuse, mângâietorul cel bun, Tu ai făgăduit să ne trimiți un alt mângâietor de la Tatăl. Iisuse, marele păstor, Tu ai binevoit ca turma Ta credincioasă să nu se risipească. Iisuse, Cel ce Te-ai înălțat de la noi la cer, nu ne lăsa pe noi singuri.
Furtună de gânduri îndoite, având s-au umplut de lacrimi, când te-au văzut pe tine, Hristoase, purtat pe nori și plângând au zis, cum ne lași, Stăpâne, acum pe noi, robii tăi, care te-am iubit, încotro te duci, cel ce ții toate cu mâinile, noi însă am lăsat toate și ți-am urmat. Ție, Dumnezeule, bucurându-ne și având nădejde că vom fi cu tine în veci, nu ne lăsa pe noi singuri, după cum ne-ai făgăduit, și nu te despărți de noi, Păstorul nostru cel bun, cine trimite nouă pe preasfântul tău Duh, care să ne învețe, să ne lumineze și să sfințească sufletele noastre, ca să-ți cântăm cu mulțumire. Aliluia! Auzind suspinurile ucenicilor tăi, Stăpâne, Doamne, care se întristaseră că te-ai despărțit de dânsii, le-ai dat binecuvântare prea desăvârșită prietenilor tăi, zicând, nu plângeți, prea iubiții mei, vă spun adevărul, vă este de folos să mă duc la Tatăl meu, căci dacă nu mă duc, Mângâietorul nu va veni la voi, iar dacă mă voi duce, îl voi trimite vouă. Pentru voi m-am pogorât din cer și pentru voi iarăși mă urc la cer, ca să vă gătesc vouă loc. Nu voi lăsa oile pe care le-am adunat și nu voi uita pe cei ce i-am iubit, iar ei fiind mângâiați de aceste dumnezeiești cuvinte, ți-au cântat cu milință. Iisuse, prea bunule, cel ce în locul întristării și al lacrimilor ne-ai dat bucurie, nu ne lipsi pe noi de veșnica veselie în împărăția ta. Iisuse, atot bunule, cel ce ne-ai umplut de bucurie cu înălțarea ta, păzește sufletele noastre în drumeția pământească. Iisuse, Cel ce ne-ai adunat precum cloșca puii săi, nu ne lăsa pe noi să rătăcim pe căile acestei vieți. Iisuse, Cel ce ne-ai legat cu legătura dragostei la cina cea de taină, nu ne lăsa pe noi ca satana să ne împrăștie ca pe boabele de grâu. Iisuse, Cel ce pacea ta ne-ai lăsat o moștenire, păzește-ne să petrecem într-o dragostea ta. Iisuse, Cel ce ai gătit locașuri multe în rai, gătește-ne și nouă loc în locașul tău ceresc. Iisuse, Cel ce te-ai înălțat de la noi la cer, nu ne lăsa pe noi singuri. Un nor izvorător din Dumnezeu a luminat foarte înălțarea ta, Dătătorule de viață, Doamne, pe care l-au văzut ucenicii când, despărțindu-te de dânsii, i-ai binecuvântat și astfel cu slavă multă purtat pe aripile cheruvimilor, ai săvârșit înălțarea ta, care mai înainte era de nepătruns din pricina duhurilor răutății de sub ceruri și a stăpânitorilor puterilor văzducului. Însă acum tu, primit acolo, ca toată făptura văzută și nevăzută,
să-ți cânte cântarea îngerească. Aliluia! Văzând cetele îngerilor înălțarea ta cu trupul la cer, împărate al făpturii s-au înspăimântat, zicând puterilor de sus, ridicați porțile veșnice, că vine Împăratul Slavei. Deschideți-vă ceruri și voi, ceruri ale cerurilor, ca să primiți pe Domnul puterilor și să vă închinați Lui zicând. Iisuse, Cel ce e strălucirea slavei Tatălui, luminează-ne pe noi cu lumina feței Tale. Iisuse, Cel ce e strălucirea minților cerești, luminează-ne pe noi în ziua cea neînserată a împărăției Tale. Iisuse, Cel ce ai venit cu mare slavă, înalță-ne și pe noi cu mintea la ceruri. Iisuse, Cel mare și lăudat în muntele Tău cel sfânt, vestește adevărul Tău peste tot pământul. Iisuse, Cel ce ai mărit până la ceruri mila Ta, arată peste tot pământul slava Ta. Iisuse, Cel ce ai șezut pe cerurile cerurilor, înveți să fie cuvântul Tău în inimile noastre. Iisuse, Cel ce Te-ai înălțat de la noi la cer, nu ne lăsa pe noi singuri. Propovăduitorii slavei dumnezeiești, începătorii cetelor îngerești, tronurile cheruvimii cei cu ochi mulți și serafimii cei cu cute șase aripi, deschizând împreună toate înălțimile cerești, Te-au întâmpinat pe Tine, Stăpâne al tuturor, și văzând înălțarea Ta cu trupul, unii pe alții cu mirare au întrebat, cine este acesta care a venit nedom, drept și puternic în lupte? Cine este acesta care a venit din vosor în trup? De ce este roșie îmbrăcămintea Lui? Pentru că a fost înmuiată în sângele celui ce a purtat coroană de spini. Acesta este cu adevărat Împăratul Slavei, Mielul lui Dumnezeu, care s-a jertfit și a înviat pentru mântuirea lumii. Acum acesta vine în trup ca să stea de-a dreapta lui Dumnezeu. Acestuia acum să-i cântăm aliluia. Ai strălucit de slavă dumnezeiască, Iisuse, când firea omenească s-a îmbrăcat într-o acestea, cu milostivire ai înălțat-o și împreună cu Tatăl ai așezat-o și ai îndumnezeit-o. Iar cetele cerești, fără de trupuri, minunându-se, s-au înspăimântat și cuprinse de frică și de tulburare, au preaslăvit iubirea Ta de oameni. Împreună cu acestea și noi, pământenii, slăvim coborârea și înălțarea Ta la ceruri, cea pentru noi ne rugăm zi. Iisuse, fiind izvorul vieții, prin înălțarea Ta la cer, ne-ai arătat nouă celor de pe pământ calea cea spre viața veșnică în Ierusalimul cel de sus. Iisuse, fiind adânc de milostiviri, prin șederea de-a dreapta Tatălui,
simțurile noastre cele trupești le-ai îndumnezeit. Iisuse, Cel ce ai luat pe umeri firea noastră cea pierdută, ia asupra Ta și păcatele noastre cele grele. Iisuse, Cel ce Te-ai ridicat cu trupul Tău la Tatăl, înalță și gândurile noastre ce sunt purtate către cele de jos. Iisuse, Cel ce de pe pământ Te-ai ridicat întru cele înalte și ai șezut de-a dreapta lui Dumnezeu și Tatăl, dă-ne și nouă să ședem de-a dreapta Ta cu cei ce se mântuiesc. Iisuse, Cel ce din Sion ai arătat strălucirea slavei Tale, învrednicește-ne să fim părtași fericirii Tale veșnice. Iisuse, Cel ce Te-ai înălțat de la noi la cer, nu ne lăsa pe noi singuri. Vrând să înalți și să proslăvești firea omenească cea căzută prin Adam, ca un nou Adam, urcându-te la înălțimile cerești, ai pregătit scaunul Tău în veacul veacului, ai șezut de-a dreapta lui Dumnezeu și de sânurile părintești nu Te-ai despărțit. Veniți, dar, să ne închinăm lui Iisus, Cel ce a sărăcit pentru noi și s-a suit la ceruri, să-I dăm slavă Lui și să-I cântăm din adâncul sufletului. Aliluia! Curată trăire ne-ai descoperit, Doamne, când Te-ai înălțat cu trupul la cer, ca să noiești lumea cea învechită cu mulțime de păcate, arătându-ne în chip vădit, precum glăsuiește și dumnezeiescul Pavel, că locuirea noastră este în ceruri. Pentru aceasta să ne înstrăinăm din lumea cea deșartă, mintea la ceruri să o înălțăm și să scântăm ție unele ca acestea. Iisuse, Cel ce cu îngerii petreci în ceruri, cheamă-ne și pe noi să ne luptăm pentru locuința cerească. Iisuse, Cel ce în trup fiind ai viețuit cu oamenii, învață-ne să ne depărtăm de patimile lumești. Iisuse, Cel ce ai venit să cauți oaia ce rătăcită, numără-ne și pe noi cu turma oilor Tale nerătăcite. Iisuse, Cel ce ai venit să împreunezi firile desminate, unește cele de pe pământ cu cele cerești. Iisuse, Cel ce ai șezut pe nor ușor în ceruri, învrednicește-ne ca lăsând cele pământești să privim pururea la porțile cerești. Iisuse, Cel ce șezi într-o slavă pe tronul dumnezeirii, dă-ne nouă ca deschizând ochii să pricepem din lege minunile Tale. Iisuse, Cel ce Te-ai înălțat de la noi la cer, nu ne lăsa pe noi singuri. Străină și minunată este învierea Ta, străină și înfricoșată este și înălțarea Ta de pe muntele cel sfânt, Dătătorule de viață Hristoase, și neînțeleasă minții este șederea Ta cu trupul de-a dreapta Tatălui, despre care David spunea cu Duhul, zisa Domnul Domnului meu, șezi de-a dreapta mea
până ce voi pune pe vrăjmașii tăi așternut picioarelor tale. Pentru aceasta toate puterile cerești, văzând suirea ta la ceruri, cu adevărat s-au așezat la picioarele tale, cântând în limbi cerești cântarea Aliluia. Cu totul fiind întru cele de sus, prea dulce Iisuse, când de voie pentru noi te-ai înălțat cu slavă la ceruri și ai șezut de-a dreapta lui Dumnezeu și Tatăl, și de cele de jos, nici cum nu te-ai despărțit, pentru că ai făgăduit să fii neîncetat în biserică și ai spus celor ce te iubesc, eu sunt cu voi și nimeni împotriva voastră. Această milostivă făgăduință pomenindu-o și păstrându-o totdeauna în inimă, îți cântăm unele ca acestea. Iisuse, Cel ce ai primit după înălțarea ta toată puterea în cer și pe pământ, primește-ne și pe noi într-o veșnică ta moștenire. Iisuse, Cel ce ai plinit bucuria ucenicilor tăi prin făgăduința Sfântului Duh, umple sufletele noastre cu venirea carului acestuia. Iisuse, Cel ce te-ai plecat prin coborârea din ceruri, pleacă și mândria noastră în fața măreței slavei tale. Iisuse, Cel ce ai preamărit toată făptura prin înălțarea ta, preamărește întru cele de sus și sufletele noastre ca să cânte cu îngerii sfințenia ta. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, Cel ce prin cuvântul tău ai întărit cerurile, întărește în inimile noastre cuvintele tale ca să nu-ți greșim ție. Iisuse, Fiul Tatălui, Cel ce ai arătat toată puterea cu Duhul gurii tale, înnoiește Duhul cel drept în lăuntrul nostru ca să nu ne pângărim. Iisuse, Cel ce te-ai înălțat de la noi la cer, nu ne lăsa pe noi singuri. Toată firea omenească cea căzută și stricată cu păcatele, ai luat-o pe umerii tăi. Stăpâne, Doamne, ai zidit-o din nou prin tine și mai presus de orice început și putere, ai ridicat-o astăzi și ai dus-o la Dumnezeu și Tatăl și împreună cu tine ai așezat-o pe tronul ceresc pentru a o sfinți, a o slăvi și a o îndumnezei, iar puterile retrupești mirându-se au zis, cine este acest bărbat prea frumos, care nu este om, ci împreună Dumnezeu și om, căruia să-i cântăm acum. Aliluia! Dumnezeiește-te, ucenici Mântuitorule, s-au mirat de slăvită înălțarea ta și privind la cer s-au întristat văzându-te cum te înalți și doi îngeri îmbrăcați în haine albe au stat lângă ei și le-au zis mângâindu-i, bărbați galileieni, de ce stați privind la cer? Acest Iisus care s-a înălțat de la noi la cer
astfel va și veni, precum l-ați văzut mergând la cer, această vestire îngerească despre a doua ta venire, Doamne, auzind-o ucenicii tăi s-au bucurat foarte și noi împreună cu dânsii îți cântăm cu bucurie unele ca acestea. Iisuse, Cel ce te-ai înălțat de la noi, întru toată slava ta, vino de grabă împreună cu sfinții tăi îngeri. Iisuse, Cel ce vei veni iară să faci dreapta judecată, vino cu slavă întru lumina celor sfinte ale tale. Iisuse, Cel mare și înfricoșător întru toate cele din prejur, miluiește și apără cu blândețe toate cele de pe pământ. Iisuse, Cel preaslăvit în sfatul celor sfinte ale tale, însuți ne proslăvește în cerească ta împărăție. Iisuse, Cel ce ai străbătut cerurile cu trupul, binevoiește să treci și sufletele noastre prin vămile văzduhului, ca să privim la fața ta. Iisuse, Cel ce te-ai înălțat pe norii cerului, învrednicește-ne să te vedem cu veselie și cu îndrăzneală în ziua cea de pe urmă întru slava ta. Iisuse, Cel ce te-ai înălțat de la noi la cer, nu ne lăsa pe noi singuri. Vrând să mântuiești pe ucenicii tăi care erau împreună cu tine, Hristoase Mântuitorule, te-ai ridicat la ceruri ca să le pregătești loc, pentru că în casa Tatălui tău multe locașuri sunt, precum însuți ai spus, mergând la patimă zicând, și dacă mă voi duce și vă voi găti loc, iarăși voi veni și vă voi lua la mine, ca să fiți și voi unde eu sunt. Pentru aceasta învrednicește-ne, Doamne, ca după moartea noastră să dobândim biserica nefăcută de mână omenească și veșnică în ceruri, nu din lemn sau din fân sau din trestie, care nu stă în fața focului, ci din aur sau argint sau pietre prețioase, zidită pe temeiul tău, unde te vom slăvi și îți vom cânta. Aleluia! Împărate prea veșnic Iisuse Hristoase, Cel ce te-ai înălțat la ceruri cu prea curatul tău trup, și pe noi pe toți ne-ai chemat în patria noastră cerească, izbăvește-ne pe noi de vicleniile lumești și de patimile trupești, și ne dăruiește încă în zilele viețuirii noastre în trup să ne împărtășim cu cuget curat de viața cerească și totdeauna să primim în taina dumnezeiești Eucaristii, hrana cea cerească și din inimă curată și cu duh drept să-ți cântăm așa. Iisuse, Marele Arhiereu al bunătăților ce vor să fie, prin înălțarea ta ai străbătut cerurile cu trupul și nu ai intrat în biserica făcută de mâini omenești, ci chiar în cer, ca să ne așezi pe noi în fața lui Dumnezeu. Iisuse, Făcătorul la toate, cortul nefăcut de mână omenească, ai înălțat și ai intrat în Sfânta Sfintelor la Tatăl cu sângele Tău, ca să ne gătești nouă mântuire veșnică.
Iisuse, mielul cel nevinovat, și dumnezeiesc, Tu singur Te-ai jertfit pentru păcatele lumii, ca să ridici păcatele celor mulți, ridică la tronul dumnezeiesc și jertfa pentru păcatele noastre. Iisuse, slujitorul noului legământ, cel ce singur Te-ai înălțat la Tatăl, ca să deschizi drum spre cortul ceresc, primește și suspinurile pentru necurăția noastră. Iisuse, prea iubitul nostru mire, cel ce ai gătit cămară luminoasă în ceruri, gătește-ne acolo loc celor ce ție unuia-ți slujim. Iisuse, bunule păstor, cel ce ai gătit urmei tale paciște cerească în rai, dăruiește-ne cunun și nouă celor ce slujim ție. Iisuse, cel ce te-ai înălțat de la noi la cer, nu ne lăsa pe noi singuri. Cântare de umilință aduce dumnezeieștii tale înălțări, cuvântule Maica Preacurată, ceea ce Te-a născut pe Tine, căci aceasta în timpul pătimirilor Tale, mai mult decât toți, ca o Maică a suferit pentru Tine, pentru aceasta, prin proslăvirea trupului Tău, trebuia ca dânsa să se îndulcească de multă bucurie și cu această mare bucurie a coborât cu apostolii de pe muntele Leonului și, întorcându-se toți la Ierusalim, au intrat în foișor și într-un cuget, stăruiau în rugăciune, împreună cu femeile, așteptând pogorârea Sfântului Duh, lăudând și binecuvântând pe Dumnezeu cu cântarea Aliluia. Lumină veșnică și nestricată a strălucit la toată lumea de pe muntele măslinilor, unde au stat preacuratele Tale picioare, Hristoase Mântuitorule, deoarece Te-ai înălțat cu slavă la ceruri, cu trupul ai deschis porțile cerești, închise prin căderea lui Adam și însuți fiind calea, adevărul și viața, ai deschis calea oricărui trup către locașul Tatălui Tău ceresc, așa cum ai spus ucenicilor Tăi zicând, de acum veți vedea cerurile deschise și îngerii lui Dumnezeu urcându-se și coborându-se peste Fiul Omului. Pentru aceasta, cunoscând calea Ta, că nimeni nu ajunge la Tatăl decât numai prin Tine, îți cântăm acestea. Iisuse, Cel ce Te-ai înălțat la Tatăl pe nor de lumină, luminează sfeșnicul cel stins al sufletelor noastre. Iisuse, Cel ce Te-ai înălțat la cele de sus, pentru luminile Sfinților Tăi, aprinde în inimile noastre focul Tău, Cel de viață făcător. Iisuse, Cel ce ai strălucit prin înălțarea Ta întru cele de sus, mai mult decât soarele, încălzește cu căldura Duhului Tău răceala sufletelor noastre. Iisuse, Cel ce cu lumină din lumina Dumnezeirii Tale ai strălucit luminii, luminează cu lumina cuvintelor Tale pe noi, cei ce dormim în noaptea păcatelor. Iisuse, soarele dreptății, Cel ce-ai răsărit din Fecioară, dăruiește-ne și nouă în tot locul vestirea Ta. Iisuse, lumina cea neînserată, care va veni
precum fulgerul de la răsărit, nu ne arde pe noi atunci cu focul mâniei tale. Iisuse, Cel ce te-ai înălțat de la noi la cer, nu ne lăsa pe noi singuri. Har peste har ne-ai dăruit nouă, prea dulce Iisuse, spre desăvârșirea sfinților, spre zidirea bisericii tale sfinte, deoarece te-ai înălțat la ceruri cu preacuratul tău trup și ai șezut de-a dreapta lui Dumnezeu și Tatăl, tu acum te-ai ridicat mai presus decât cerurile, ca să plinești toate spre desăvârșirea sfinților și zidirea bisericii tale. Pentru aceasta ai prădat iadul și te-ai dăruit oamenilor ca să-i dobândești pe toți într-unirea credinței și cunoașterea ta a Fiului lui Dumnezeu ca bărbat desăvârșit. Și astfel, primind mântuirea ta, să-ți cântăm cu mulțumire, Aliluia! Cântând înălțarea cea de voie la ceruri, ne închinăm șederii tale, Stăpâne, de-a dreapta lui Dumnezeu și Tatălui, slăvim împărăția ta în cer și pe pământ și credem cu apostolii tăi, căci cu chipul cu care te-ai ridicat la cer, cu același vei veni iarăși pe nori cu slavă și cu putere multă. Atunci nu ne rușina pe noi, cei ce credem întru tine și îți cântăm. Iisuse, Cel ce împreună cu Tatăl șezi pe tronul Dumnezeirii, învrednicește-ne și pe noi cu ajutorul Tău să biruim lumea și să stăm împreună cu Tine în împărăția Ta. Iisuse, Cel ce împreună cu Duhul Sfânt, Mângâietorul, ești închinat, nu ne lipsi pe noi de pogorârea acestuia pentru slujirea Ta după înălțarea Ta. Iisuse, Cel ce în ceruri ești împreună cu cheruvimii și serafimii și cu cetele sfinților, dă-ne și nouă celor ce ne rugăm ție să te simțim pe tine. Iisuse, Cel ce ne-ai dăruit nouă sfintele tale biserici, ajută-ne ca prin șederea în biserică să credem că ne aflăm în ceruri. Iisuse, Cel ce pe preacurata ta Maică, după înălțarea ta, împreună cu apostolii, ai lăsat-o să fie rugătoare pentru întreaga lume, nu ne lăsa pe noi fără mijlocirea ei și a sfinților tăi. Iisuse, Cel ce după înălțarea ta ne-ai lăsat pe pământ biserica mireasa ta până la sfârșitul veacului, nu ne lipsi pe noi, fii tăi, de binecuvântatele tale daruri. Iisuse, Cel ce te-ai înălțat de la noi la cer, nu ne lăsa pe noi singuri. O, dulce și atot bunule Iisuse, Cel ce te-ai înălțat de la noi la cer și prin șederea de-a dreapta lui Dumnezeu și Tatălui ai miluit și îndumnezeit firea noastră cea căzută, caută din înălțimile cerești
la neputincioșii tăi robi ce-i plecați spre pământ și ne dăruiește nouă putere să biruim toate ispitele ce vin de la trup, de la lume și de la diavolul, ca să cugetăm la cele de sus și nu la cele pământești. Și ne păzește de toți vrăjmașii văzuți și nevăzuți, care se ridică împotriva noastră, iar la sfârșitul vieții pământești, înalță sufletele noastre în locașurile cerești, unde împreună cu toți sfinții să cântăm Aliluia. O, prea dulce și atot bunule Iisuse, Cel ce te-ai înălțat de la noi la cer și prin șederea de-a dreapta lui Dumnezeu și Tatălui ai miluit și îndumnezeit firea noastră cea căzută, caută din înălțimile cerești la neputincioșii tăi rog ce-i plecați spre pământ și te dăruiește nouă putere să biruim toate ispitele ce vin de la trup, de la lume și de la diavolul, ca să cugetăm la cele de sus și nu la cele pământești. Și ne păzește de toți vrăjmașii văzuți și nevăzuți, care se ridică împotriva noastră, iar la sfârșitul vieții pământești, înalță sufletele noastre în locașurile cerești, unde împreună cu toți sfinții să cântăm Aliluia. O, prea dulce și atot bunule Iisuse, Cel ce te-ai înălțat de la noi la cer și prin șederea de-a dreapta lui Dumnezeu și Tatălui ai miluit și îndumnezeit firea noastră cea căzută, caută din înălțimile cerești la neputincioșii tăi robi ce-i plecați spre pământ și te dăruiește nouă putere să biruim toate ispitele ce vin de la trup, de la lume și de la diavolul, ca să cugetăm la cele de sus și nu la cele pământești. Și ne păzește de toți vrăjmașii văzuți și nevăzuți, care se ridică împotriva noastră, iar la sfârșitul vieții pământești, înalță sufletele noastre în locașurile cerești, unde împreună cu toți sfinții să cântăm Aliluia. Cetele arcanghelilor și ale îngerilor stând în fața ta, Împărate al tuturor, pe muntele măslinilor cu frică te-au văzut suindu-te cu trupul la înălțimile cerești și proslăvind marea ta iubire de oameni, ți-au cântat. Iisuse, Împărate al slavei, înalță-te la ceruri, în strigă-te și în glas de trâmbiță. Iisuse, Doamne al puterilor, înalță-te pe cheruvim și zboară pe aripile vântului. Iisuse, Dumnezeule preaveșnic, dă glasului tău tărie și putere, ca să cutremure tot pământul.
Iisuse, lumina cea preanaltă, arată-ți puterea ta pe nori și foc din fața ta să se aprindă. Iisuse, răscumpărătorul făpturii, gătește-ți în cer scaunul tău și împărăția ta să fie fără de sfârșit. Iisuse, făcătorul cerului și al pământului, șezi de-a dreapta Tatălui, ca să fii Dumnezeul tuturor în toate. Iisuse, Cel ce te-ai înălțat de la noi la cer, nu ne lăsa pe noi singuri. Ție, Domnului și Împărat al cerului și al pământului, ca unui biruitor al morții, ți-aducem cântare de laudă, că după prealuminata înviere din morți, cu slavă la ceruri te-ai înălțat și cu preacinstit trupul tău ai șezut de-a dreapta lui Dumnezeu, ca și firea noastră cea căzută să o înalți împreună cu tine și să ne slobozești de patim din veșnica moarte. Noi însă, prăznuind dumnezeiasca ta înălțare, din suflet împreună cu ucenicii tăi cântăm, Iisuse, Cel ce te-ai înălțat de la noi la cer, nu ne lăsa pe noi singuri. Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, pogorându-te din înălțimile cerești pentru a noastră mântuire și hrănindu-ne cu bucurie duhovnicească în sfintele și prealuminoasele zile ale învierii tale și iarăși după săvârșirea slujirii tale pământești, te-ai înălțat cu slavă de la noi la ceruri și ai șezut de-a dreapta lui Dumnezeu și Tatăl. În această senină și atot luminoasă zi a dumnezeieștii tale înălțări la ceruri, pământul prăznuiește și saltă. Cerul se bucură astăzi de înălțarea ziditorului făpturii. Oamenii slavoslovesc neîncetat, văzând firea noastră cea rătăcită și căzută pe umerii tăi, acum, Mântuitorule, luată și înălțată la ceruri. Îngerii se veselesc zicând, cine este acesta care a venit cu slavă puternic în lupte și tare în războaie? Acesta este cu adevărat Împăratul Slavei. Învrednicește-ne și pe noi, neputincioșii, care gândim încă la cele pământești și săvârșim neîncetat cele plăcute trupului, să cucetăm la înfricoșătoarea ta înălțare la cer, grijile cele trupești și cele lumești să le lepădăm și împreună cu apostolii tăi să privim acum la cer și cu toată inima și cu tot cugetul nostru să ne amintim că acolo sus, în ceruri, este sălașul nostru, iar aici, pe pământ, suntem doar străini și călători, plecați din casa părintească în țara îndepărtată a păcatului. Pentru aceasta te rugăm cu o sârdie, Doamne, ca prin preaslăvită înălțarea Ta să însuflețești conștiința noastră, să ne scoți din robia acestui trup și a acestei lumi păcătoase și să ne învrednicești să cucetăm la cele înalte, nu la cele pământești, că nu se cuvine să ne fie nouă pe plac, ci ție, Domnului și Dumnezeului nostru, să-ți slujim și să lucrăm până când, deslegându-ne de toate legăturile trupului și trecând vămile văzducului, să dobândim cereștile tale locașuri, unde stând de-a dreapta slavei tale, împreună cu arhanghelii și îngerii și cu toți sfinții, vom proslăvi prea sfânt numele tău, împreună cu Părintele Tău, Cel fără de început, și cu preasfântul și bunul și de viață Făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.